Și bine v-am regăsit la un nou episod. Dacă încă nu v-ați dat seama că ăsta e intro-ul meu, sunetul ăla lucrau. Și intro-ul slabă. Mă rog, nu cred, în fine. Am uitat să prezint update-ul, am venit un pic mai târziu, aș putea să spun. Și chiar îmi pare rău că i-am luat și acum dacă încerc să-mi șterg contul trebuie să fac toate prostiile. Hai să vă explic de ce. Trebuie să-mi iau efectiv toți brawlerii. Toți. Trebuie să iau așa în parte, să-i unlockez, să le dau în loc. Și n-am chef. Și uite. No. Hai, azi prezentăm update-ul. Mare parte, cred că știu. Barry a venit pe joc, majoritatea, cred că l-a luat toată lumea. Bun, Clancy încă nu cred că a venit. Adică, nu știu, acum o să intru pe ăla normal să mă uit. Bun. Eu, ca idee, sunt extrem de supărat că mi-am pierdut contul și de-aia nu mai am chef să mă joc. Și îmi vine să-mi bag tot ce am în aia de la Supercell. Pentru că sunt niște nesimporci. Nici nu pot să mă mai joc pe normal, cred. Era să ies de pe joc fără să știu de ce am intrat. Nu a venit încă Drake. Paolo, ce prostos. Clancy, s-a obosit rău. Bun. Da, hai să-l prezentăm pe Clancy. E foarte bun pe knockout, dar nu e bun pe solo. Mie așa mi se pare că pe solo nu e cel mai bun brawler. Așa că... așa că... Da, eu să încercăm prima dată pe... Hai pe knockout și după pe solo. Și ăștia doi aveau și skin. Da. Și la Clancy skin-ul ăsta, cred că pot să mă joc cu ăsta. E bine așa. Și destul de buni Clancy, pot să spun. Nu-i cine știe ce. Pe solo, repet. Pe knockout e chiar destul de bun. Doar că orice brawler e bun dacă te știi juca cu el să-mi Du-te dracu, cea. Apropo, ăsta nu cred că o să fie foarte family friendly. Acum a fost efectiv n-aveam internet sau ceva de genul, trebuia să dau reset de la... Trebuia să dăm, nu știu, să dau reset de la curent, de la internet și uite că a mers. Bun. Da, stai. E aproape primul episod în care chiar like fac un win. De ce s-a auzit like fuck? Pentru că aia am zis, mi-a dat eroare creierul. Hai mă, nu vine nimeni să-i da... intrat. Slab. Hai, Serge, vino să te bat. Easy match. Bun, acum de pe solo. Repet, pe solo nu e atât de bun, adică mă poate bate Dynamite. Da, mă poate.
poate! Nici eu nu sunt cel mai bun jucător, așa că o să mai bag un knockout. Bun. Ce schimb fain pe spărat? Mamă, și-o lansat ăla, dracii. Am menționat că ăsta nu o să fie neapărat friendly și o să mă înjur. Nu cred că am menționat, dar acum voi menționa. Du-te, mă, Tanica! Bă, să-mi bag! Ce ziceam înainte? Gata, voi fi zen. O să fiu cât de calm se poate. Cât de calm se poate. Cât de calm se poate. Câștigă meciul odată, fă, du-te, mă. Dați un like. Mă, faza e că eu nu știu dacă mă aud de la muzica jocului, de-aia cred că o să o și scot. Pentru că am avut problemele astea la alte video. Nu le-am mai postat să te duci undeva. Nita. Mamă, dar ce-o ajutat rău. Așa, ultimul level efectiv, imediat du-te în pui mei. Dă-i! Nici-a! Hai! Dacă o să fie win, revin, dar nu cred. Nu mai revin. Ok, habar nu am ce să mai fac. Eram la Global Fame și mi-am dat jucat. Apropo, o trebui să-mi dau de 5 ori ăsta să-mi șterg contul doar pentru un shorts ca să-l fac pe YouTube. Că nu mi-e și ea. Și dacă vreți să-l vedeți, duceți-vă pe canalul meu. Este primul. Eu n-am văzut cum a ieșit, pentru că de ce m-aș uita. Dar din prezentarea update-ului, cred că o să zburăm direct pe canalul meu. Să vi-l arăt dacă nu l-ați văzut. Da. Am zis da. Bun. Bă, cine s-o dezabona, mă, de la canalul meu? Ok. Ba nu l-am mai postat ăla, mi s-o șters. What? Deja au făcut atâtea view-uri. Bă, în schimb ăsta l-am postat. Dar de ce s-o dezabonat de la mine cineva? Cringe. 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 Bă, deci, asta, dacă toți o să vedeți video ăsta în care mi-ați dat cu hate toți aici în comentariile astea și chiar vă mulțumesc că mi-ați dat atât de multe comentarii, dar nu dă hate. Și, bă, deci eu am zis și aici, dar voi să nu vă înjur acum. Bă, odată pentru totdeauna, deci asta am și scris eu așa, ca să înțelegeți, dar normal, nu vreți. Bă, odată pentru totdeauna, nu sunteți prost, doar așa și nu mi-aș face niciun, am scris împreună, bun, sau nu știu, niciun abonat prost, deci am zis, nu m-ați înțeles, am venit și eu cu un comentariu de hei, dar multă lume e dusă și nu îl înțelegem. Adică cu ăsta. Primul. No, vreau eu să vă spun.
Ați văzut ăsta, poate nu mă cunoașteți, nu sunteți abonați la mine, vă înțeleg. Nu sunteți proști. Nu sunteți. Nu sunteți proști. 1 la mână. 2 la mână. Bă, mi-a răspuns ăsta. Mi-a răspuns. O răspuns? Bine! Ieri. Thank you very much. Băi, ce aș mânca și o gumă. Cred că trebuie să chemi în alta secretă. Bă, dacă nu-l cunoașteți pe ăsta, duceți-vă la el, la Ștefan, și abonați-vă, care am un pic mai mulți abonați decât el. Eu am 77, aveam 78, dar se dezabonează lumea. Și el are 5-6. Și dacă vreți, puteți să vă abonați la el, că no, toți începem de la un început și o să tot urcăm. Normal, cu susținerea voastră. Iar dacă aceea nu există, nu. Dar dacă vreți, abonați-vă la el, că chiar are content destul de fain. Adică nu pot să zic că l-am mai fain ca el. Pot să zic că l-am cringe. Dar el chiar are content fain. Nu glumesc. Deci shorts-ul ăsta numai oamenii vechi îl știu, pentru că e în privat. Dar nu o să vi-l arăt pe YouTube. Cred că nu o să mai arăt niciodată la ăștia noi. Pare rău, dar așa am simțit eu că nu mai trebuie să fie pe YouTube. Nu vă supărați, dar... Bun, cam atât cu acest episod. Dacă ai o pisică de asta, nu-ți mai trebuie electrician. Pleci frumos cablul de ea, faci pis. Bun, prea mult cringe pe ziua de astăzi ne-am luat, cred că cu toții doza de cringe. Bă, și vă rog frumos să mă ajutați, că eu sunt începător foarte și nu prea. Deci, uite aici. Am postat o poză de asta de comunitate, da? Am primit un like. La asta se pot vedea vizionările, că nu mai țin minte. Chiar nu mai țin minte. Ei, hai că mai postez una. Să mor eu dacă mai știu. Doamne, cum se făcea să mai postez una, că nu mai știu. Hai că funny dacă e. Nu știu, postez asta cu search. Da, pe contul ăla care l-am pierdut eu. Dacă nu mă credeți, puteți să mă credeți. Aveam Cordelius și Leon. Cordelius. Majoritatea au Cordelius, dar totuși l-am pierdut. Ăsta e contul de Nuls, ca să nu vă... Acum să nu ziceți cum e o picală ăsta. Deci ăsta e contul de Nuls, ca să știți. E contul de Nuls. Și... Da... Ce să vă mai arăt? Nimic. Cam acesta a fost episodul, sper că v-a plăcut. Nu mai revenim niciodată, pa, pa!